Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am întâlnit la un nou proiect de-al meu. De această dată o să încerc să fac un Jeep Willys, un Jeep folosit în al doilea război mondial de Statele Unite. În acest proiect am să folosesc lemn de cireș de 4 mm și de 9 mm am să folosesc stejar. Am să las și în descriere unde puteți să faceți rost și voi de aceste planuri care să vă ajute să duceți la bun sfârșit proiectul dacă vreți să-l încercați. Da, acestea fiind spuse, să trecem la treabă. Voi folosi ca unelte și utilaje, sau cum să le numesc. Deci am folosit pentru debitare, am folosit acest banzic circular, voi folosi traforajul electric și aici, bineînțeles, opa, am făcut curat. Materialul. Da, deci să începem să facem puțină mișcare. Bun, și acest șlefuitor. Da.
Bye.